Încerci să fii bărbat în viața ta și te miri că ești epuizată. Ai pierdut conexiunea cu sursa secretă a puterii tale feminine? Societatea te-a convins că succesul înseamnă să acționezi ca un bărbat? Multe femei suferă de epuizare cronică tocmai pentru că și-au abandonat energia feminină naturală. Energia feminină este receptivă, intuitivă și ciclică, nu lineară și constantă. Când te sincronizezi cu ritmurile tale naturale, viața devine un dans, nu o luptă. Observă când forțezi rezultatele în loc să permiți desfășurarea naturală. Respira adânc și întreabă-te cum ar aborda energia feminină această situație. Reconectează-te cu corpul tău prin dans liber, fără coreografie. Lasă mișcarea să vină din interior, nu din minte. Onorează-ți ciclurile energetice. Există momente pentru acțiune și momente pentru odihnă. Ambele sunt la fel de valoroase. Și nu în ultimul rând, învață să primești. Crește-ți această abilitate de a primi complimente, ajutor și abundență, fără a simți că datorezi ceva.